deschid partitura impresiilor din copilărie. Lăutarul este un personaj internațional. Și felul său de a cânta se schimbă. Vesel sau posomorât, de la o zi la alta. Oh, dar iată-l pe bătrânul cerșetor. Bietul om îngână cerul să vă miluiască. Pentru a-i reda chipul, imaginez sonorități aspre, sfâșietoare, ca și el. Pârâiașul din fundul grădinii, parcă îl văd și acum. Un firicel subțire de apă, care susura și devenea deodată o mică baltă, cu luciu de oglindă. Pasărea în colivie și cucul din perete. Biata pasăre închisă în colivia ei. Tot atât de mult iubeam și cucul, cu mecanismul său liniștit și regulat. Bătea ora 7, împreună cu bătrâna pendulă. Atunci știam că era timpul să acoperim colivia pentru noapte. Cântec de leagăn. Doica bătrână leagănă pruncul. Pentru a-l adormi, ea îi îngână prezicerii în șir. Vei fi mare, vei fi tare, vei fi... Înainte de a adormi, copilul vede lucind în fereastră clarul de lună și ascultă țârâitul unui greier. Apoi îl fură somnul. În miez de noapte se deșteaptă și aude vântul în horn, care devine în curând furtună în noapte. Ce spaimă! Repede sub plapum. Băiatul adorme din nou și deodată iată răsăritul soarelui. S-a făcut ziua, săgeți de lumină pătrund pretutindeni. Copilul răsuflă ușurat, e fericit. A trecut prin noapte